Bună seara! Sunt Ludmila Pintilie și, după cum știți, vă aștept în fiecare joi să scoatem împreună asul din mânică. Astăzi, din păcate, nu e joi, însă sunt aici, în fața Inspectoratului Județean de Poliție Timiș. De ce? Pentru că pe mine mă uripilează ceea ce se întâmplă. Alături de mine sunt cei doi agenți care au primit astăzi condamnarea. El e Mircea. El e cel care a primit 4 ani și 9 luni cu închisoare. Mircea, ce simți tu? Cum a primit familia această veste, acest verdict? Pentru că eu, de exemplu, nu știu ce să spun. Nici eu nu știu ce să spun. Știu un singur lucru. Nimic n-a fost legal. Nimic. Nici avizul ei, nici procurorul, nici judecătorii, nimic. Instanța din Timișoara, 99%, ei cu executare și dacă treci pe stradă și nu saluți. Știam că tu vorbeai de o răzbunare, că tu, dacă ai fi semnat, ce mai exact trebuia să semnezi ca să nu ajungi astăzi după gratii? Să-i fac jocul lui Florența, cum am zis-o peste tot. Făceam acord de recunoaștere cu el și azi eram liber. Și mi-a promis de atunci că voi lua pe executare. De 6 ani de zile mi-a promis că iau pe executare. Și văd că să țin de cuvânt. Câți ani mai exact ai tu de ispășit? 4 ani și 9 luni. Ce ți-au spus? Unde vei merge? La Arad. Și după? Când scald sub 3 ani, la Timișoara. Tu, ca polițist, vei fi încarcerat alături de cei mai... Nu interesează. Interesează pe cineva? Când a intrat după ușă, fiecare face legea lor. Cine se întoarce ție acest tot calvar prin care tu ai trecut? Dacă erau judecătorii din Timișoara, dacă erau judecători corecți, trebuia fi achitat dosarul ăsta. Și dacă erau judecători corecți și dosarul era pe bune, trebuia să fim judecați de mult. 8 ani de zile a trebuit să mă bage în pușcărie? De ce doar tu? Pentru că am mai spus-o. El a vrut să fac un denunț cu el să-și acopere dosarul ăsta. Și eu n-am vrut să bag oamenii în pușcărie. Pe nedrept. Și am ajuns în pușcărie, tot pe nedrept. Că mi-a promis el. Ce spune familia ta? Pentru Nu știu că ce spune. mai devreme ți-am văzut soția în lacrimi, ți-am văzut fiul la care tu nici măcar la majorat n-ai putut să-i fii alături. Nu știu, vă las pe voi să gândiți. Ce ar putea să spună familia când pleci lângă familie? Pe nedrept. Dacă plecam pe drept, ok. Dar pe nedrept e greu. Te-aș ruga, pentru că știu că asta e o răzbunare, cum spuneai și tu mai devreme, te-aș ruga să-i transmiți un mesaj domnului Florența. Lui Florența? N-am ce mesaj să trimit decât să-i spun: așa a ajuns procuror șef, procuror general, așa a ajuns, băgând oamenii în pușcărie nevinovați. Atâta pot să-i spun. Să zică și el un dosar care l-a făcut în Timișoara pe bune. Câți oameni ca și mine sunt după gratii făcuți de Florența? Foarte mulți. Dar n-au curaj să vorbească. Eu, pentru că am vorbit, am primit un 4 ani și 9 luni. Doar că am vorbit. Nu, doar că n-ai vrut să semnezi la comandă. Da, știu aia. Spune-mi tu, ce ți s-a întâmplat ție, cât ai luat tu? Eu 185 de lei. Sunt acuzat în 20 de luni. Cât te-ai chinuit tu? 8 ani. Ce spune soția ta? Ce spun cei dragi? Ați văzut-o. Le e teamă pentru tine și cu atât mai mult ea plânge și spune că ai un copil mic și e teamă pentru tine și pentru copilul... Da. De ce ți s-a întâmplat ție? Nu mi se întâmpla nimic dacă făceam acord de recunoaștere cum a vrut procurorul șef Florența și dacă făceam denunț împotriva lui Adriana Stoicescu.
Eram liber. Deci și ție ți s-au cerut aceleași lucruri. Da, sunt probe, am fost la DNA București, sunt probe la Inspectoratul Teritorial al Poliției de Frontieră Timișoara, când m-au sunat și m-au chemat de la lucru, că eram în timpul serviciului, deci nu. Tu mai speri că se pot schimba ceva? Nu. Îmi fac pedeapsa și asta e. Pentru ce se îndeplinește o pedeapsă dacă tu nu ești vinovat? Pentru că așa vrea doamna, în speță doamna Nadejda, care a judecat acest dosar, și domnul Florența, cred. Ce mesaj îi transmite lui Florența? Să nu mai fie, nu știu cum, așa că toate ăștia se întorc și e un Dumnezeu sus. Vouă, după ce v-a dat condamnarea, nici măcar nu v-a lăsat 24 de ore. V-a zis în maxim cât să vă prezentați. 4 ore. Adică v-a dat 4 ore să vă luați rămas bun de la familie și să vă prezentați și să plecați ca cei mai mari infractori. Te vedem lacrimi în ochi. Noi să încercăm să te ajutăm cu tot ce putem și pe tine și pe Mircea. O să ținem legătura cu familiile voastre. Nu și e vorba despre mine. E vorba de copilul meu. Cât are puiul tău? 6 ani. Ce să-i zic că nu își vede tatăl? 3 ani. Într-adevăr, ce să-i spui unui copil că unde este tatăl lui? Că n-am făcut nimic. Orică mă filma femeia care spăla pe jos, de acolo femeia de servici, orică m-a filmat investigatoarea, același lucru a fost. N-a avut nicio calitate. Și nici măcar nu sunt adevărate acele acte. Ce pot să spun altceva? Domnilor și domnilor, cei care sunteți alături de noi, ca să înțelegeți, sunt iarăși alături de niște polițiști demni, polițiști care nu au vrut să semneze niște acte la comandă, niște polițiști care nu au vrut să fie slugi în fața unui sistem sau a unui anumit procuror și uitați ce s-a întâmplat, riscă, dar nu riscă, dar de fapt sunt ridicați ca cei mai mari infractori. Li s-au dat doar 4 ore să ajungă la Inspectoratul Județean de Poliție Timiș pentru a fi încarcerați și trimiși după gradii. Noi vom ține legătură cu familiile și vom încerca să facem contestări, să ajutăm aceste familii, pentru că e foarte dureros. E greu să le vezi soțiile cu ochii în lacrimi, e greu să te gândești ce ai putea să-i răspunzi copilului tău de 6 ani când știa. Mircea, multă putere! Uitați cum îi ridică, uitați cum Mircea și ea a rămas bun de la familie. Credeți-mă că am și eu lacrimi în ochi și e foarte greu să privesc scenele astea. Mircea nici măcar nu a putut să fie alături de fiul lui când a făcut 18 ani, pentru că și atunci a fost mințit că îi permite să meargă la majorat, dar dacă nu a semnat acel acord de recunoaștere, nu a putut să facă nimic. Astea sunt oameni buni, lacrimi, toate care sunt în fața IPJ-ului și nimeni nu ia atitudine și nimeni nu încearcă să afle adevărul. Sunt oameni care ani de zile au fost chinuiți. Uite, e ușa pe care Mircea a intrat și nu se știe când își va revedea familia. Iar soția
Cred că nu mai e nevoie nici de cuvinte, nici de comentarii, nici de nimic mai mult decât să-ți auzi cum tatăl te îndeamnă să nu plângi. Deși el, dita mai bărbatul, nu se poate abține.